Sunt aici a doua zi după ce am filmat videoclipul, deoarece am aflat la montaj că intro-ul se auzea așa. Da, știu, nu se auzea deloc. De-aia, deșteptul de mine a trebuit să-l facă din nou, pentru ca să avem și noi un intro la videoclip. Deci, vă las cu site-urile. Primul program cu care noi vom începe se numește Pictory, iar acest program ne promite că poate face dintr-un simplu prompt pe care noi îl oferim, dintr-un simplu text pe care noi îl dăm, el ne poate genera un întreg videoclip. Hai să încercăm Get Started for Free. Să vedem ce îmi cerem. Ok. Cred că merge. Ok, da. O fi așa simplu? Da, e așa simplu. How do you want așa? To monetize on YouTube for my company așa? Personal use. Hai să încercăm să vedem. Script to video. Ok. Script to video. Deci noi dăm un script și ei trebuie să ne facă un videoclip. Script. Hai să vedem. Chiar curios. Thanks, close. Cercăm noi direct. Deci, hai să vedem. Cat jumping the air. Hai să vedem. Yes, hai să vedem. Proceed, uite de aici. Hai să vedem. Da, durează. Sau? Oh, nu. Îl face relativ repede, văd. Uite. A cat jumping high in the air. Sunteți pregătiți să vedeți videoclipul? Dați un mare like acolo să-l vedem. Ca să vedem ce iese și ca să mai fac și alte clipuri de genul. Nu, de fapt nu zic de genul, că nu știu cum iese. Video duration 11 secunde. Are videoclipul. Oh god. Hai să vedem. A cat jumping high in the air. Ok. Play. Ok. Hai să mai băgăm ceva. Text. Să mai băgăm ceva, hai să mai băgăm ceva. Ce-am făcut? Nu de aici. Uite, unde eram, mă? După ce am intrat, nu știu ce-am făcut. Uite că nu știu ce-am făcut. A cat jumping high in the air. Ok, hai să-i băgăm un alt script să vedem ce pot să facă. Ceva mai greu. Deci un câine care merge pe skate, se dă cu skateboard-ul pe un deal. Proceed. Este. Dacă iese ăsta, dacă se pricepe să facă așa ceva, înseamnă că e tare. Deoarece este un lucru fain. Nică mi-a scos ceva. Nică mi-a scos ceva, ia. Hai să vedem ce ne-a scos. Duplicate future. Ok. Dog skating down a hill. Hai să-i dăm portrait. Ok. Hai să-i dăm scene duration 5, video duration 11. Hai să-i dăm play. Duplicate scene. Ok, duplicate. Scene 1 and scene 2. Preview. Solemn sleep. Ce-a fost asta? Scene 2, ia. Aia e tot aia, dar fără muzică. Ok. M-a lămurit că Pictory. Hai să trecem la următorul site.
Următorul site cred că este și cel mai cunoscut dintre toate, deoarece numele lui este ChatGPT. Sugerează destul de multe acest nume, deoarece este, cred că, cel mai cunoscut, de fapt, cred că sigur e cel mai cunoscut site în AI care folosește această inteligență artificială și o să-l mai testez o dată. Dăm login, deoarece eu am deja cont, continue with Google. Deci continuăm pe toate cu Google. Hai să vedem. Message ChatGPT. Deci poți să-i zici orice, poți să-i dai un script, orice, și el să-ți răspunde. Sau vă arăt. Uite, uitați, ne dau ei câteva template-uri aici. Doar că, uite, fun fact about the Roman Empire. Un lucru interesant despre Imperiul Roman. Deci văd că este ChatGPT 4. Deci este cel mai recent. ChatGPT 4. Da, fraza. Toate drumurile duc la Roma. Da, nu e așa de inteligent ChatGPT-ul. Hai să-i dăm să ne scrie o poezie. Și merge și în română, deci... Despre un câine. Ok. Câine bătrân cu blană de argint alerga pe câmp sub cerul întins, ochii lui blânzi ca două stele în noapte povesteau de vreme. De drumuri și șapte, o viață de câine cu jocuri și lupte, obsuceri și... Bă, da, stai mai ușor, bă! Ho, ho, prr, prr, ho, gata, ho! Un stejar, bă! Următorul site se numește Soundraw și promite că ne face o melodie de la zero. Repet, cu inteligența artificială, care ați văzut ce deșteaptă este. Un stejar, bă! Cred că. Deci ne puneți să zicem genul muzical și hai să punem ceva. Punem metal, now metal. Now metal, punem rock. Și rock. Ok. Astea sunt melodiile generate. Asta ne-au generat, ok. Și create music. Ok. Ce tocmai am făcut? Din nou rock. Și ne fac ei muzică pe el. Hai să vedem ce muzică o să ne facă. Hai să vedem. Prima. Dau pe prima. Play. Este de-a dreptul șocant tot ce se întâmplă. Doamne fere... Deci... am dat și cu cotul. Doamne, deci este incredibil. Hai să mai vedem ceva, uite. Dau pe ăsta, ăsta e și solistul la corn. Hai să vedem. Doamne ferește!
Este efectiv incredibilă. Și eu care credeam că inteligența artificială nu prea poate să facă. Na! Ia AI. Ia, n-a poftim AI. Dacă vrei AI. Hai la următorul site, că ăsta, dacă ar fi să le dau note, ăsta ar primi clar un 5002 din 10, dar nu le dau note, că mai bine. Trecem la următorul site, care se numește MyEdit și care promite că poate genera sound effecturi pe free, sound effecturi pe gratis, pe Moca. Deci este incredibil. Dacă poate să facă așa ceva, este inimaginabil, este incredibil. Iar ca idee pentru un film, unul dintre cele mai importante lucruri este sunetul. Iar sunetul conține aceste sound effecturi. Iar având în vedere că eu fac un film, acest site s-ar putea să-mi fie de ajutor. Hai să vedem. Astea sunt câteva exemple, să punem orice exemplu. Uite, mașina de Formula 1, hai să vedem. No, eu nu mă las convins până n-au ce facem. Hai să vedem și noi. Hai să vedem ceva, orice. Hai să vedem, uite, să punem a man singing. Un bărbat care cântă. Hai să vedem. Să ne genereze un bărbat care cântă. Ok, ne-a generat. Ăsta e primul site la care am început să am și emoții, culmea. Doamne ferește. Ia. Ce naiba? Ai, Doamne! Nu, lasă. Hai să vedem altceva. Hai să vedem altceva, că la asta nu se pricepe. Vocal remover, vocal isolator. Voice changer, image tools. Denoise image to prompt. Cartoon. Face swap. Mamă, câte chestii poate să facă. AI cartoon. Generate sound effects. Hai să vedem. Ce putem să facem? A guitar singing. O chitară care cântă. Simplu ca bună ziua. Hai să vedem. Dacă iese bine, mai fac încă unul. Dacă nu iese bine, aici se termină clipul. Hai să vedem. Cu toate că ăsta e mai mult ukulele, dar că este extraordinar ce poate să facă. Doar că zici că e o soprană. Sunt efectiv șoc. Cine s-o fi gândit vreodată la așa ceva? Este extraordinar. Mai fac unul. Deci mai fac unul. Sunt curios. Să văd cum sună războiul în urechile AI-ului. Hai să vedem. Dacă poate să-mi genereze război. Și după aia trecem la următorul site. Chiar curios.
Hai să încercăm. Ok. No, deci este incredibil. Și 6. Doamne ferește! Următorul site. Următorul și ultimul, dar nu cel din urmă, site din acest episod se numește DALL-E. Acesta este DALL-E 2. Am văzut că s-a lansat DALL-E 3, doar că DALL-E 3 este incorporat în ChatGPT, care ChatGPT, noul ChatGPT, este cu plată și este cam $20 pe lună și este cam... da. Hai să încercăm DALL-E-ul acesta, care este free, este varianta gratuită. Și nu știu ce... Așa. Ok. Dacă așa o să-mi arate și mie imaginile. Uite-te la asta. Doamne ferește. Porsche 911, mamă ce tare. Hai să încercăm. Ce vorbești, nu? Și nu mă mai lasă să mai generez o imagine. Later. Am găsit acest site care se numește FreePic, care face exact ce trebuia să facă și DALL-E. Deci putem vedea, hai să vedem. Nou style. Putem să ne alegem, ok, style, foto, ok, și să vedem. Să-i dăm ceva specific, nu știu. Hai să-i dăm ceva simplu. Dă-i să vedem. Să ne facă un peisaj de iarnă. Sign up for free. Ok. Continuă cu Google. Și la ăsta, tot cu Google continuăm. Ok. Merge. Ok. Doamne ferește. Sunt surprins rău, șocat. Doamne ferește, Doamne. Și e pe credite, 12 credite. Ok. Ce tare e asta, bă! Ce tare e asta! Stai, unde era? Uită pe asta, bă! Bă, ce tare e asta, bă! Stai că nu merge să dau zoom. Ce calitative sunt, adică sunt calitative rău. Putem să-i dăm expand? Hai să luăm o fotografie de asta și să-i dăm expand. Sau nu, facem altceva. Boys. Un băiat care stă pe scaun. Hai să vedem. Mamă! Mamă, ce tare Doamne ferește. Este incredibil. Este incredibil așa ceva. Uită-te la ăstea, uită-te la ele. Uită-te la ele. Uite, hai să o luăm pe asta, hai să-i dăm expand, să vedem. Expand. Image. Să vedem. Tare, hai să mai vedem. 2 din 16, hai. Mamă, ăsta e și mai tare.
Facem așa și mai dăm o dată expand. Să vedem ce mai poate să mai facă. Doamne, deci e ok, las așa. Las așa că e bine. La asta să-i dau și export. Este incredibil așa ceva. Nu, aici se încheie tot clipul. Doamne. Eu am fost Alex. Nici încheiere n-a sune dacă vă întrebați. Iar acesta a fost videoclipul în care noi am stat să ne uităm la niște site-uri care folosesc inteligența artificială. Sper că v-a plăcut. Eu am fost Alex, noi ne vom vedea data viitoare. Hai, pa, bă!